Despre locul vizitat astăzi, cineva îmi spunea mai devreme cum că este pur și simplu magic. Altcineva îl descria ca pe un tărâm unde, gata, ai lăsat în urmă civilizația și faci și o adevărată călătorie în timp. Hei, eu l-aș descrie drept un sat din România aceea autentică, apreciată tot mai mult și de români, și de străini, și de regi, și de oameni obișnuiți. Destinația mea de astăzi, pe drumuri aproape, a fost Minișul de Sus, în județul Arad. Drumul l-am abordat cu aplomb din Timișoara dis de dimineață, pornind mai întâi spre Arad, firește, ca de acolo să iau calea Șiriei, deja cunoscută. Și mai departe, doar Google Maps mă salvează, căci n-am mai fost nici când la Minișul de Sus. Și, ca să fiu sinceră până la capăt, nici măcar nu știam că există o localitate cu numele ăsta. Celebritatea numelui a fost acaparată în totalitate de surata din Podgoria Aradului. Și probabil că nici nu aș fi aflat prea curând dacă n-ar fi fost la mijloc prietenii mei de la Turism Alternativ din Arad, cei alături de care am tot vizitat orașul de pe Mureș în diverse variante și care acum au venit cu alternativa la o vizită pe asfalt. Fix într-un loc unde asfaltul lipsește cu desăvârșire, la fel și alte utilități, dar tocmai ăsta e farmecul locului, potențat desigur de natura ce îl înconjoară și de poveștile pe care ghizii mei mi le promit chiar de la întâlnire. Întâlnire pe care ne-am dat-o cu câțiva kilometri înainte și ca să mergem împreună spre sat, dar și ca să ne bucurăm de un prim popas pe malul lacului Tauț. Aici este așa un punct de graniță între civilizație și restul lumii. Restul lumii, da. Un sat uitat în timp. Minișul de Sus, pe care o să urmeze să-l vizităm. A nu se confunda cu Minișul de lângă Gheoroc, care este cunoscut pentru vinuri, nu? Pentru vinuri. Minișul nostru este cunoscut pentru altceva și o să descoperim astăzi mai multe. Momentan ne aflăm pe barajul de la Tauț, în mijlocul județului Arad suntem. Lăsăm în urmă lacul și tentația unei ture de not pe altă dată. Azi e zi cu vizite, iar satul ne așteaptă câțiva kilometri mai încolo, unde se termină asfaltul și începe povestea. Și povestim chiar de la plăcuța ce indică intrarea în localitate. Prima testare a avut loc de prin mijlocul secolului 18, deci vorbim de anii 1700, mai exact 1748, când apare sub o tot o altă denumire. Acum, denumirea asta a primit-o datorită localizării ei și datorită unui locuitor, care pe vremea aceea, dat fiind faptul că vatra satului se afla pe un deal în apropierea noastră, avea niște stupi de albine. Astfel că vatra satului și satul în sine a primit denumirea de Vatra Surdului. Acum nu știm cât de bine auzea acel locuitor la vremea respectivă, însă ulterior s-a transformat această vatră a stupilor în stupini. Asta a fost prima denumire a acestei localități. Deci nicio legătură cu ce avem astăzi. Nicio legătură. Foarte ciudat. Această denumire, sau mă rog, similară, asemănătoare, a venit pe vremea Imperiului Austro-Ungar, când denumirea, evident, în limba maghiară era Felmineș. Și de aici cumva transformarea în limba română a venit Minișul de Sus, fel fiind partea de sus, da. a Minișului. Odată ce am intrat în Minișul de Sus, ne luăm răgazul să parcurgem în tihnă o bucată de drum la pas prin sat. Și tihna asta e dublată de o liniște ireală, a cărei explicație o primesc de îndată. Cele mai multe case sunt, dacă nu părăsite, cel mult locuite în weekend sau vara. Și nu ai zice asta la prima vedere, căci ele sunt în picioare și chiar îngrijite, dar nu-i nimeni să le deschidă poarta și să le dea binețe. Ai sentimentul unui decor de film și te aștepți să strige cineva motor, acțiune. Aș vrea să-mi spui mai multe, totuși, despre locul ăsta, acum că am aflat unde ne aflăm. Cred că povestea e mai lungă. Exact, foarte lungă, aș putea spune. Istoria Minișului de Sus e mai complexă decât am crede. Eu personal, când m-am documentat pentru prima dată, aproape că nu mi-a venit să cred că datează încă din epoca bronzului. Aici s-au găsit fel și fel de artefacte din acea perioadă, mai exact bronzul de Uriu Domănești, așa se numește, acea specifică
artefactele acelea specifice ale celui perioade, dar și din epoca fierului, mai târziu bucăți de ceramică și așa mai departe. Un element important în istoria acestei localități a avut loc în anul 1780, când invazia muscanilor a pecetluit, cum a pus în genunchi această regiune și locuitorii acesteia, pentru că ei au trebuit să se refugieze. Satul fiind undeva la deal, biserica având o pivniță ascunsă, și-au mutat cumva bogățiile, salvându-și toată trudenia vieților de până atunci. Toate amănuntele acestea, Endre și cu Mario le știu ei înșiși chiar de la oamenii locului, dintr-o vizită anterioară aici, din articole publicate pe internet. Oamenii în cauză sunt tineri, nu-s născuți pe aici, dar din locurile astea își trag rădăcinile și legătura asta profundă îi ține aproape. Ne adunăm cu toții în ospeție la familia Argintaru, în curtea casei bunicii lui Laurențiu, astăzi renovată și primenită pentru musafirii care le calcă tot mai des pragul. N-a fost chip să plecăm de îndată la plimbare prin sat, fără să fim mai întâi omeniți ca la carte, ca în cărțile copilăriei, de fapt, cu bucate fix ca în bucătăria bunicii, cu roșii cu gust de roșii, ceapă cu gust de ceapă și brânză proaspătă de la stână. Ah, și să nu uit cumva de gogoșile parfumate pregătite de Nană Floare, vecina familiei. După așa un ospăț, merge bine o siestă, dar e prea mare curiozitatea de a descoperi satul alături de gazdele noastre. Părintele a venit azi special pentru noi la Minișul de Sus să ne deschidă biserica și să ne spună povestea. Biserica greco-catolică din sat a trăit și vremuri tulburi, dar astăzi e în plin proces de renovare, grație unei finanțări de 30.000 de euro din cadrul programului Louvre de Paris și e deschisă duminică de duminică, iar de Paști neîncăpătoare. V-aș întreba un pic mai mult despre istorie, pentru că îmi dau seama că biserica asta are ceva istorie în spate, la fel ca și locul în care ne aflăm. Puțin istorie, din 1775 istoria. Nu e chiar puțin. Dar prezentul este mult mai important ca și trecutul, pentru că trecutul este dureros. Și trecând printr-o persecuție, printr-o perioadă în care a fost scoasă din afara legii, acum că suntem liberi din nou și putem să ne rugăm în bisericile noastre, pentru noi este bucurie. A fost întotdeauna biserică de piatră aici? Adică așa a fost construită inițial? Nu. În 1775 figurează undeva pe deal, unde acum este actualul stâlp de semnal. Era o biserică de lemn, pe vârful Cioc se numea. Uh-huh. Iar prin 1892 parcă s-a ridicat această biserică de piatră printr-un boier ungur care avea moșii și care a ridicat-o atât pe aceasta cât și cea din Minișel, două parohii. Ce s-a întâmplat cu biserica în perioada comunistă, atunci când biserica greco-catolică, știm cu toți, și cum spuneați, a fost scoasă în afara legii, biserica aceasta a mai funcționat sau a avut și perioada în care n-a mai funcționat deloc? Biserica a funcționat, dar sub preoți ortodoxi. Uh-huh. A venit preotul din Tauț și alți preoți de-a lungul timpului, cum s-a putut. Știm că nu a mai avut voie să celebrăm și de aceea nici nu s-a închis, pentru că era comunitate mare și era nevoie de slujbe. Oamenii, deși nu aveau voie să se declare greco-catolici, au venit în biserica noastră greco-catolică, numindu-se ortodoxi, acceptând crunta realitate, și s-a celebrat slujbe ortodoxe. Dar îmi spuneați pe drum că se făceau, nu, botezuri în continuare? Se făceau. Adică și preoții care au mai fost aici, unii au înțeles nevoia credincioșilor greco-catolici de credința lor. Da, nu? Da. Chiar și în registrele parohiale, căsătorii, mormântări, botezuri, figurează, scrie clar, parohia greco-catolică, s-a tăiat peste greco-catolică și s-a scris ortodox. Plecăm de la biserica veche cu sufletele primenite. E terapie o asemenea vizită. Ca întreaga noastră excursie pe aici, care e departe de a se încheia, căci parte din istoria locului la școală a fost scrisă.
Și chiar acolo mergem și noi, câțiva pași mai încolo, tot pe strada principală. Școala, din păcate, a avut o soartă mai tristă decât biserica, pentru că cei câțiva locuitori ai satului, să fie vreo 20, au trecut de mult de vârsta de școlari. Dar gazda noastră, Laurențiu, a fost elev aici pentru un timp, iar Cristian, un alt nepot al satului, e acum profesor de istorie și a adunat în articolele sale toată istoria locului. Mi-ați spus că nu aici, în sala asta de clasă. În sala de clasă, dar arătau la fel. Da, sunt la fel, deci dacă vezi una, la fel arată toate. Și ce amintiri aveți din vremea aceea? Ca orice copil, amintiri extraordinare, o perioadă cea mai frumoasă a vieții. Mi-aduc așa cum am simt mirosul de lapte și de pâine cu ou ce se făcea aici la pauza de masă. Povestiți despre niște ani în care spuneați că erați deja puțin copil la școală, dar totuși era animație mare pentru că încă era multă lume. Acum, domnule profesor, dacă stăm să ne gândim, e atât de puțină lume. Noroc că mai există oameni care sunt pasionați și documentează locurile și lucrurile ca să rămână pentru generațiile următoare. Venind aici la școală, gândul mi-a fost spre trecutul numeros și glorios al localității, în care Minișul de Sus avea mult mai mulți locuitori, avea copii, o populație numeroasă la mijlocul anilor 50 a secolului trecut, aproape fiecare casă existau 4-5 locuitori în ea, deci erau în jur de 2000-2000 și ceva de locuitori în Minișul de Sus. Cu preocupări agricole, agrare, acești oameni, existau numeroase turme de vaci, numeroase turme de porci, de capre. Apoi un impuls a dat localității existența unei cariere de diatomită, deschisă în anii 30 ai secolului trecut și închisă prin 2003. Câteva sute de locuitori ai Minișului, ai Tauțului, ai localităților învecinate își câștigau existența de pe urma acestei cariere. Întoarcerea aici e o întoarcere la rădăcini. Mai vin în minte și numele străbunicilor, care sunt, după mine, foarte frumoase, dispărute și astea, Chilimin, Salița și pe străbunicul meu îl chema Militon. Deci, practic, e o întoarcere la trecut. Atâta timp cât mai avem unde să ne întoarcem, cât mai avem anumite rădăcini, cât mai avem câțiva oameni care sunt în localitate, în sat, atunci putem să spunem categoric că dacă avem trecutul, avem și viitorul. Venind aici, cred că foarte bine se potrivesc cuvintele spuse de Tudor Arghezi referitoare la trecerea noastră prin această lume și pe acest pământ. Arghezi spunea că vă pismuiesc omeniri rămase după mine, că o să ascultați vântul pe care eu nu-l voi mai auzi, că veți călca pământul pe care eu nu-l voi mai călca, că veți sorbi lumina pe care pe mine nu mă va mai atinge. Deci toate lucrurile astea legate de pământ, de lumină, de vânturi, de ape, atunci când ne vom întoarce la ele și la lucrurile acestea simple din natură, vom dobândi liniștea, ne vom regăsi echilibru și strămoșii. Nu-i greu să-ți dai seama cât de puternică e legătura oamenilor întâlniți pe aici cu pământul din care își trag rădăcinile. O fi locul ăsta special sau se numără ei printre cei care au înțeles câtă bogăție e în jur, că e natură în stare pură, că e o uliță pietruită, că e o casă veche sau pur și simplu amintiri. Toate acestea de neprețuit, dar de dat mai departe.
Călin Niculiț este și el unul dintre oamenii care nu poate să uite vreodată de Minișul de Sus. Așa cum n-au uitat nici minișenii plecați pe vremuri, cu treburi, în lumea nouă. Ce amintiri aveți din copilărie legate de locul ăsta? Magice, aș putea să ce spun. Frumos. Amintiri magice. Am petrecut cele mai frumoase sărbători, mă refer la sărbătorile pascale, sărbătoarea Crăciunului. A fost într-adevăr cu adevărat magice. Mi-amintesc liniștea locului, satul plin cu zăpadă și o zăpadă mare, groasă, deasă. Lumea ieșea mai rar pe stradă. Și sigur, îmi amintesc copilăria, faptul că jucam fotbal sus pe stadion, aveam un stadion sus pe deal, noi îl spuneam Maracana, jucam fotbal sus pe deal și plăcerea verilor de a merge la pescuit și la scaldă la baraj la Taus. Ați spus cuvântul acesta magic, magie și cumva, nu știu de ce, am făcut legătura cu faptul că în alte vremuri, acum vreo 100 și ceva de ani, oamenii locului au considerat că magic ar fi un alt loc către care să plece, anume Tărâmul Făgăduinței, era magic pe vremea, e și acum, și știu că și parte din familia dumneavoastră a fost plecată în America, nu? Da, e adevărat. Avem un străbunic care a fost plecat o perioadă de timp, cred că aproximativ 5 ani, a lucrat în America. Unde au plecat? Au plecat mai mulți împreună sau cum se proceda? Au plecat mai mulți din locuitori din Minișul de Sus, cu vaporul peste ocean. Wow. Nu știu de unde și-au procurat bilete și cum. Bănuiesc că a fost perioada 1920-1930, probabil undeva atunci. S-au dus în două locații, Chicago și Detroit, și s-au angajat, au făcut niște bani. Chiar străbunicul meu a venit acasă de acolo și a vrut să-și ducă familia în America, înapoi, soția și copiii. Atunci a fost o perioadă nefericită, în care a fost o perioadă lungă de ploi, s-a produs inundație și au pierdut legătura la tren. Fapt care a făcut să spună că ei rămân în țară, nu se mai duc în America și cu banii proveniți din America și-au cumpărat pământ. Am lăsat pentru finalul călătoriei, ca să fie cu timp, plimbarea prin vechea casă a bunicii lui Laurențiu, care o fi adunat în timp atâtea povești, atâtea arome, atâta bucurie. Aici aveți aici avem sala de mese. Crama noastră răcoroasă. Incredibil. Sala de mese. De aici ce era înainte? Practic au fost două grajduri. Grajdul de bivol, grajdul de bivol, grajdul de vaci. Cu perete despărțitor. Acum e o singură sală. Folosește la stârnirea apetitului de când intri pe ușă. Și cu răcoarea aferentă pentru o zi cu 40 de grade. Răcoarea aferentă, exact. Minunată. Și dacă mă uit în jur, văd aceeași grijă pentru detalii și mai ales pentru lucrurile vechi restaurate. Aici, la partea asta, am înțeles că Diana, responsabilă, da, nu? Da. Da, restaurate și achiziționate din diverse părți ale lumii. Fiecare dintre obiecte au o poveste specifică. De exemplu, orga este o achiziție de fabricație Vienna 1867, este perfect funcțională, cu sfeznice, cu lumânări. Numai, normal, pentru a fi pus în funcțiune, trebuie să existe și interpretul, artistul. Eu nu am abilitățile necesare. Lada de zestre a fost a străbunicii mele, este cu motive pictate, a fost recondiționată de noi, găsită în pod. Este cu motive pictate și are 100 și de ani. Acum, troaca pentru făcut cozonaci, transformat într-o chiuvetă perfect funcțională. Nu se cred, serios! Fantastic! Este perfect funcțional și asta pentru a te spăla pe mâini înainte să mănânci. Așa, și mai avem un bufet aici, tot așa era aruncat, noi l-am luat, l-am restaurat și am făcut din el o bijuterie, zicem noi.
Și cumva toate lucrurile astea și-au găsit una acasă, aici, exact, în casa asta. Exact, nu știu că ce-a fost mai întâi, nu, apropo de oul sau găina, ce-a fost mai întâi? Au fost obiectele vechi? Da. Inițial a fost pasiunea pentru obiecte vechi a soției și apoi obiecte vechi găsite în casă. Mașina de cusut Zinger, celebrele Zinger, care de asemenea e aici în casă. Mi-aduc aminte că îmi spunea bunica, aparțând bunicii mele, ea era croitoreasa satului. Ea a cumpărat-o tatăl ei la vârsta de 16 ani, bine, bunica a trăit 90, deci a cumpărat-o la vârsta de 16 ani, până în 1920, și a luat-o veche, nu era nouă, adică nu-și permitea una nouă, deci vedeți aici vechime, poate să aibă chestia respectivă. N-a fost ușor de bună seamă pentru gazdele mele să ducă la capăt povestea asta. Nu-i vorba doar de partea financiară, ci și de multă energie investită, de atenția pentru fiecare detaliu, de grija pentru natură, pentru materiale tradiționale, pentru reciclare și recondiționare. E o lecție despre cum să oferi ospitalitate în mod autentic și durabil în România. Sunteți cam primii care ați investit, dar mi-ați spus că de când au început lucrurile să se dezvolte astfel aici și prețurile la casă au mai crescut un pic și locul a devenit cumva deja marcat. A urcat foarte mult prețul la casă, mai mult decât atât, nu există săptămână să nu vină cineva să caute o casă de vânzare. Fiindcă zona este într-adevăr, te întorci în trecut, este la 50 de kilometri de Arad, dar la 150 de ani în urmă. Deci este o zonă unde nu ai, efectiv te întorci în trecut. Decor de film, am spus eu mai devreme. Corect. Cine mai cumpără case aici? Mi-ați spus că așa încet, încet foarte a mai crescut tineri. Populația, nu? Foarte mulți tineri, foarte mulți din Timișoara, foarte mulți din Arad. În perioada pandemiei, că practic noi atunci am început în perioada pandemiei, mi-aduc aminte că erau o grămadă de mașini din Timișoara, sunt foarte mulți IT-și care au lucrat de aici, s-au mutat, le plăcea grozav. S-au mutat cu familie, cu soție, cu copii mici, cu tot, era plin satul și lucrau efectiv de aici. Deci i-a tras foarte mult, foarte mulți tineri, spre deosebire de ce era până acum, acum sunt foarte mulți tineri, dar nu vin decât în weekend-uri și în concedii, fiindcă na, alea sunt la lucru. Persoane permanente sunt 20 care locuiesc aici în sat. Eu am avut șansa să vă găsesc grație prietenilor mei de la Asociația de Turism Alternativ, care deja vă cunoșteam. Dar mă întreb, cine reprezintă genul de turist care vă caută, care înțelege astfel de turism, așa cum îl faceți aici? Aveți așa tinere de intelectuali, da. Da, cum venit poate un pic peste medie. Și cam asta. Dar și care înțeleg altfel lucrurile. Da, care văd altfel deci lucrurile, am avut doar, până acum am avut doar grupuri de tineri intelectuali care apreciază genul acesta de hai să spunem agroturism. Vă mulțumesc tare mult pentru găzduirea de astăzi. Eu deja vă spun că sigur mă întorc. Vreau să le mulțumesc și prietenilor mei de la Asociația de Turism Alternativ că m-au adus aici. Și ce să zic, ne mai vedem altă dată și la Minișul de Sus și pe drumul Avramului.